Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie 2025, etalare generală, vom face crucea celtică și este valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Începem, tăiem cărțile, le așezăm pe poziție și scoatem două cărți în plus pentru provocare și surpriză. Prima carte, nu știu de ce am arătat-o, uite, v-am arătat-o, dar o punem aici cu sosul în jos. Le așezăm pe poziție, da. Da, uite, a vrut să fie revelată prima energie pentru voi. Energia ta în această lună este una, îmi vine să spun, compasivă, este una, hai să o numim, dacă vrei, de căldură sufletească, te simți bine, cumva, din punct de vedere sufletesc. Hai să vedem. Situația, după cum am văzut, s-a revelat la început 10 de monede. 10 de monede este cartea împlinirii. Poate pentru unii dintre voi împlinire din punct de vedere familial, pentru alții dintre voi împlinire, nu știu, la nivel de casă, fizică, poate că vă cumpărați o casă, alții dintre voi poate că e vorba despre familie, da, sau finanțe. Roata norocului. Ok. Și 5 de cupe. Atenție, pentru unii dintre voi există fluctuații la nivel emoțional și fizic. E ca și cum, da, tu încerci să-ți menții aici un soi de echilibru interior, emoțional și așa mai departe, însă la nivel fizic, ce se vede fizic în viața ta, există fluctuații. Există fluctuații atât din punct de vedere emoțional cât și din punct de vedere material. Poate că nu ar strica în această lună iulie să începi să depui atenția către ce schimbări ai de făcut ca tu să nu mai suferi aici în plan fizic. De ce spun în plan fizic? Pentru că e ca și cum se răsfrânge asupra familiei, tot ceea ce tu consideri eșec poate avea repercusiuni asupra familiei sau cel puțin familia te simte că nu mai funcționați la cote maxime într-un fel sau altul. Pentru alții dintre voi pot fi fluctuații materiale. Acum am o sumă mare de bani și dintr-o dată parcă zici că pleacă banii de la mine. Însă aici nu e vorba de asta, e vorba despre banii nu au picioare, banii nu pleacă, banii pur și simplu noi ca și cum ne responsabilizăm cum îi cheltuim. Poate că pentru unii dintre voi situația este mult mai complexă din punct de vedere financiar, însă pare că în luna iulie, e ca și cum ți se spune, trebuie să faci schimbări în ceea ce privește modul în care te administrezi, modul în care te te arăți, îmi vine să zic, nu te exprimi, te arăți din punct de vedere emoțional, pentru că aici avem o energie foarte joasă și energia ta, tu încerci să o menții așa cumva echilibrată și să fie o energie de voie bună, însă pe interior probabil că ești mai frustrat sau ești mai trist sau ești mai, nu știu, și modul în care tu te arăți nu este sănătos, îmi vine să zic. Poate că ar trebui să vezi, mie aici îmi vine să spun că ești foarte ok să te pui în papucii celuilalt, celor de acasă, care te văd cu aceste stări emoționale care probabil sunt de neînțeles. Ar trebui să te întorci către tine, să vezi de ce ai aceste stări emoționale, când ești bine, când nu ești bine, ce se întâmplă, pentru că 5 de cupe poate fi în unele cazuri o depresie pe care nu vrem să o lăsăm să fie văzută sau, nu știu, prin a încerca să-i protejăm pe cei de acasă, noi ne afundăm din ce în ce mai mult în depresie. Atenție, pentru unii dintre voi poate fi asta, da? Aici e vorba despre, ok, în luna iulie e momentul să începi să faci schimbări. Fie din punct de vedere al administrării financiare, fie din punct de vedere al cum
al stărilor tale emoționale, aici e nevoie să faci ceva. În mintea ta sau ce gândești tu, te văd optimist, ești deschis, 9 de monede, știi că ține doar de tine, adică aici ca ceva să se schimbe în viața ta, tu știi că doar tu ești cel care poate face într-un fel sau altul schimbările. Și forța. Atenție la ego. Unii dintre voi aici poate că sunteți prea orgolioși ca să recunoașteți că aveți stări de tristețe. Poate sunteți prea orgolioși să vă vulnerabilizați într-un fel sau altul ca celălalt să vă vadă cu adevărat pe dinăuntru. Celălalt, fie el cine o fie, poate să fie vorba aici despre oricine din familia ta, nu neapărat partenerul de viață. Da. Dar aici e vorba despre ok. Ce e cu atâtea orgoliu? De ce să... Tu ești ca și cum foarte optimist și sigur pe tine că tu vei putea rezolva singur treaba. Da, nu zice nimeni că nu ține doar de noi personal să ne facem munca cu noi înșine ca să putem să ne eliberăm de această corvoadă numită eșec, tristețe, nu știu, stări emoționale proaste și așa mai departe. Da, bineînțeles, însă asta nu înseamnă că trebuie să fim atât de orgolioși încât să zicem nu am nevoie de ajutorul nimănui care să mă sprijine emoțional, mă refer, da? Atenție, acest aspect poate că ar trebui să îl mai analizez un pic. În subconștient, 10 de cupe, foarte multe cărți foarte pozitive. Hai să vedem. Azi de bâte. Și regina de cupe care se repetă. Acum, unii dintre voi aveți stările astea de tristețe probabil din cauza distanței. Ori ați plecat, nu știu, sunteți la distanță de familie. Și asta este ceea ce vă întristează foarte tare. Nu este ceea ce voi v-ați fi dorit. Fie este vorba despre... poate fi distanță emoțională pentru alții dintre voi și orgoliul tău nu te face să te duci către persoana către care te-ai distanțat. Însă subconștient e ca și cum tu știi că dacă vrei ca familia să fie unită, dacă vrei să te împaci, dar nu un păcat pentru că sunteți despărțiți sau împăcați pentru că, nu știu, aici poate s-a întâmplat ceva între tine și un membru al familiei tale, fie partener de viață sau orice altă persoană, un frate, o soră, un văr, nu contează, da? Indiferent de ce s-a întâmplat în trecut, tu în subconștient știi că familia este foarte importantă pentru tine sau cel puțin această persoană este foarte importantă pentru tine și e vorba despre ok, știi, inconștient sau mă rog, în subconștient este foarte clar pentru tine că această persoană merită să îi se mai dea o șansă sau această familie merită să îi se mai dea o șansă. E vorba de un soi de, nu știu dacă neapărat împăcare, împăcarea cu gândul că familia merită să fie unită. Nu știu dacă are noimă pentru voi, dar eu asta simt să transmit. În trecutul, 6 de cupe. Hai să vedem cu ce vine. 10 de bâte, vezi? Deci vedem cum a fost complicată ultima perioadă. Ultimile 6 luni pentru unii dintre voi. Au căzut foarte multe cărți. Ultimele 6 luni au fost... ia uite, soarele. Au fost complicate. La un moment dat ați crezut că s-a terminat complicăciunea, la un moment dat ați crezut că puteți să respirați ușurați, că s-a rezolvat tot, că v-ați vindecat anumite lucruri, că v-ați eliberat de anumite, nu știu, evenimente din trecut, însă pare că încă mai există ceva, e ca și cum ceva te duce mereu și mereu în același
Punct. E o repetitivitate pentru unii dintre voi, mereu repetați același sau se repetă același scenariu în legătură cu un membru al familiei voastre. Nu știu despre cine e vorba aici. E ca și cum cineva din familia ta tot timpul, da, mereu aici, când e bine, când după aia dintr-o dată, nu știu, dă cu buta în baltă, probabil. Și aici e vorba despre, ok, e ca și cum tu știi cine ești, tu te cunoști pe tine foarte bine, te autocontrolezi, însă în același timp ai și un ego foarte mare care nu te lasă să fii tu cel care dă primul pas sau care face primul pas. Însă aici e vorba despre a schimba situația. Dacă vrem să se schimbe situația, trebuie să facem ceva. Nu putem să rămânem în energie de orgoliu, pentru că în subconștient tu știi că merită să îi se mai dea o șansă acestei relații. Da. În viitor, următoarele 3 luni. Aici avem cum 10 de bâte arată în trecut cât de complicat a fost, însă 10-le, avem deja 4 de 10 aici. Îi avem pe toți, da. Arată finaluri. Aici e ca și cum se finalizează sau se ajunge, dacă vrei, la concluzia că trebuie să facem schimbări în legătură cu o situație care se repetă mereu și mereu în această relație familie. Sau o situație care se repetă mereu din punct de vedere financiar, dacă e vorba despre asta. 10 de spade este un final. În următoarele 3 luni de zile, 10 de spade arată ca și cum picătura care umple paharul. Hai să vedem. E ceea ce te pune cu adevărat la pământ ca tu să te trezești. Avem, wow, 2 cărți de echilibru foarte interesant. 6 de monede și caleașca. În următoarele 3 luni de zile aș spune că dacă, bineînțeles, dacă se fac schimbări aici și dacă tu alegi să lași să se vadă cât ești de vulnerabilă sau lași să se vadă cât de mult te-a durut ce s-a întâmplat în trecut sau cât de mult s-a repetat această situație urâtă între tine și acea persoană. Dar aici e ca și cum trebuie ajuns în fundul fundului problemei, da? Ca să ne înțelegem, la rădăcina problemei, ca să se termine cu adevărat și să se instaleze voia bună, echilibrul și așa mai departe. Aici e vorba despre a acționa ca obiectivul să fie vindecarea și echilibrarea. Da? Nu e vorba să acționăm din ego și să zicem, eu am făcut mai mult decât tine sau, nu știu, aici reproșuri, cine știe ce, pentru că fac rău. Da? Dacă o ținem langa în continuare cu eu am făcut, tu n-ai făcut, eu am mers, tu n-ai mers, eu aveam un obiectiv, tu nu trăgeai la aceeași căruță cu mine. Deci tot ceea ce spunem, din nou, din orgoliu, pentru că aici avem această persoană, da, poate fi foarte orgolioasă pentru că ea își permite să dea aici, nu știu, bani acestor cerșetori, însă în același timp poate fi și, când vorbim despre ego, da, poate fi și vorba despre a fi, rolurile se schimbă pentru că există reciprocitate, deci aici ca și cum nici să nu fii, să te lași umilit, dar nici să fii foarte, foarte egoic în ceea ce ai de spus. Ideea este să nu se rănească, ci să se caute echilibrul, da?
În momentul în care ajungem, de exemplu, că poate nu e vorba despre tine aici, în următoarele 3 luni de zile, această energie a vrut să apară ca și cum am zis mai devreme, bomboana de pe colivă. Ajunge, se umple ultima picătură care umple paharul. Poate că în următoarele 3 luni de zile unii dintre voi veți avea de-a face din nou, pentru că aici vedem cum se repetă acest scenariu, veți avea de-a face din nou sau va trebui să știți să țineți piept acestui eveniment repetitiv care se va repeta din nou și va pune capac în următoarele 3 luni, începând din luna iulie 3 luni, și care probabil te va pune la pământ, ca și cum, ok, cu asta mai omorât, metaforic vorbind, da? Și aici vedem cum probabil unii dintre voi reacția voastră la această lovitură sub centură va fi: eu vreau să trăiesc, nu știu, în liniște și pace, vreau echilibru în viața mea, nu mai vreau, nu știu, trădări, nu mai vreau plâns, nu mai vreau tragedii, nu mai vreau critici, nu mai vreau, da, pentru că încărcătura emoțională este mare și lovitura va fi pe măsură. Așadar, indiferent care va fi situația prin care veți trece voi aici, ca și cum veți alege, să nu vă mai uitați cumva în urmă. Caleașca arată plecarea, dacă vrei, această persoană iese, lasă în urma ei această împărăție, să zicem, pentru că este un prinț, da, vedem cum își lasă casa în urmă și pleacă. Deci aici vorba despre ieșirea, terminarea acestui conflict care se repetă și se repetă cu cineva din familia ta și mersul în căutarea echilibrului și zici, ok, m-ai lovit sub centură, eu așa ceva nu mai vreau, nu mai accept, am plecat. Și ieși fiind corect, pentru că aici în corectitudine, fiind corect față de tine, mergi către a lăsa, da, pleci cât mai departe de acea problemă, aș spune. Bun, hai să vedem provocarea. As de cupe, interesant, provocat la inimioară berbecul în luna iulie. Hai să vedem. 9 de cupe. Și 10 de cupe, wow, se repetă 10 de cupe. Dragii mei, berbecul este provocat în luna iulie să fie deschis emoțional, să fie lângă familie, să fie empatic, să fie, nu știu, cald și așa mai departe. Ideea care este? Avem exces de emoții aici sau avem exces de iertare, poate. Eu spun mereu, nicio extremă nu e bună. Nici aia de a oferi prea mult, pentru că atunci când nu există reciprocitate, tu poți să oferi cât vrei tu. Pentru că cealaltă persoană nu îți va oferi același lucru pe care tu îl oferi. Decât dacă, bineînțeles, este o persoană conștientă. Însă, aici e vorba despre excese. Tu ești provocat, probabil, să nu mai faci exces de Aici avem exces. În trecut ai făcut exces. Tu știi ce excese ai făcut. Ori ai preluat asupra ta acele responsabilități care nu ți aparțineau sau unele responsabilități care nu ți aparțineau, tot tu le-ai luat asupra ta. Hai să dăm exemplu cel mai simplu. Într-o relație trebuie să existe reciprocitate. Da sau nu? Suntem doi. Trebuie să muncim 50-50. Domne, pentru relația asta n-avem cum altfel. N-avem cum să pretindem ca relația să meargă bine dacă nu ne implicăm 50-50. Acum, dacă tu ai făcut exces de ce? De iubire aici. Nu știu, stăteai și îți pupăceai partenerul și făceai de toate și dădeai așa ciorbica cu lingurița, nu neapărat că o făceai
E un soi de explicație cu glumă ca să fie un pic mai relaxată atmosfera, însă toate excesele pe care tu le-ai făcut și care nu era nevoie să le faci. Și bineînțeles că ce ai primit înapoi sau care va fi bomboana de pe colivă vei vedea, da? În final, pentru că nu a existat reciprocitate și din nou tu vezi că această situație care se tot repetă, poate avea legătură cu acest exces. Provocarea este pe plan de exces. Dacă tu în continuare, e ca și cum, dacă tu nu vezi că din iubire faci excesiv de mult, atunci problema e la tine. Tu trebuie să schimbi situația. Pentru că nu-ți servește la nimic să stai cu stări emoționale proaste pe care nu le arăți partenerului, nespunându-i ce te doare, nespunându-i care sunt lipsurile tale emoționale, de exemplu, da? Și distanțându-te emoțional. Deci aici e vorba, ești provocat pe partea emoțională să spui ce nevoie ai, care e modul în care tu te simți, în care tu ai nevoie să te simți iubit și ce dorință ai tu în legătură cu această relație familie. Da, ești provocat din nou. În luna trecută am vorbit despre berbec, că era cumva provocat să se deschidă din punct de vedere emoțional. Acest lucru îl văd și aici, însă nu e vorba de a face excese în a oferi ca după aia tu să înțelegi cu nimic. Aici e vorba despre a ști să oferi în reciprocitate. Dacă vezi că nu primești, nu are sens, însă provocarea vine să te deschizi ca să spui ce nevoi ai tu în legătură cu relația ta, de exemplu. Pentru că fluctuațiile emoționale sunt ale tale și vin de la o poveste care se repetă în legătură cu partenerul de viață sau cu cineva din familia ta, după cum am zis. Surpriza. Marele preot, ok, Marele preot vine cu compromis, asta este foarte ok. Regina de monede și 4 de spade. Acum, surpriza poate fi promisiunea celelalte persoane în a învăța într-un fel sau altul, pentru că Marele Preot este catalogat ca fiind un ghid. Nu contează că e ghid spiritual sau ghid religios sau ghid pur și simplu tradiția noastră, ne luăm, da, ne ghidăm după ceea ce am văzut la părinții noștri și așa mai departe. Tradiție în general, da. Și aici ca și cum persoana asta este o persoană serioasă, este o persoană de casă, este o persoană care într-adevăr e parolistă în momentul în care promite ce va face, însă pare că a promis de multe ori și aici există un soi de consum energetic, pentru că a promis, dar nu a dus până la capăt, probabil. Ei bine, de data asta pare că surpriză, promite din nou, însă nu mai promite în van, îmi vine să spun. Aici va începe să facă cu adevărat. Regina de monede este persoana care pune mâna și face, concret, palpabil. Îți va demonstra. Încearcă să se desprindă de ceea ce o consumă pe această persoană, pentru că are păreri de rău aici. A suferit pentru că nu a putut să-și țină promisiunea în trecut, însă acum e ca și cum e nucleul familiar. Aici vorbim despre familie, indiferent că vorbim despre faptul că este partenerul tău de viață sau este o altă persoană din familia ta, nu contează. Aici vorbim despre nucleul tradiției familiei. Familia e importantă și pentru persoana asta, la fel cum este importantă și pentru tine. Surpriza este că această persoană va face lucruri palpabile, se va compromite cu adevărat. Nu va mai face cum a făcut în trecut. Interesant. Concluzia. 2 de spade. 2 de spade poate fi un
blocaj, 10 de monede, deci aici, dragii mei, nu știu ce se întâmplă. Unii dintre voi, poate unii dintre voi ați blocat pe cineva din familia voastră. Nu mai aveți discuții cu cineva. Da, eu mă regăsesc în această poveste. Foarte interesant. Și nu deblochezi persoana respectivă din mândrie, nu? Și lumea, wow. Da, eu nu deblochez persoana respectivă, o am blocată, persoana respectivă e parte din familia mea, e ca și cum aici a ieșit o poveste dintr-o frântură, din ceea ce și eu trăiesc, că și eu sunt om. Și pare că același lucru s-a întâmplat și cu unii dintre voi, cel puțin. Eu nu deblochez persoana respectivă pentru că, nu din mândrie, Doamne ferește, ci pentru că eu consider că fiecare dintre noi avem limitele noastre și, bineînțeles, depinde și la voi ce s-a întâmplat. Voi știți foarte bine care sunt limitele voastre, pentru că aici există ideea refuzului, da? E ca și cum nu. Pentru mine povestea s-a terminat, pentru mine povestea nu mai vreau, da? E ca și cum e terminat. Ori aici, atenție, nu e vorba de faptul că tu nu vrei să mai auzi de persoana asta în viața ta, nu. Aici e vorba despre ce se declanșează în luna iulie. Pentru că aici vedem că se repetă o situație. Ori această persoană, într-un fel sau altul, prin intermediul familiei, te va putea contacta, însă va face același lucru, va repeta ce a făcut până acum, cum s-a exprimat până acum. Da? Deci aici e vorba despre repetitivitate și concluzia este că probabil, cum tu la nivel subconștient ai această imagine de ok, mai dau o șansă pentru că este importantă familia, nucleul este important să-l menținem, ajunge într-un fel sau altul. E posibil pentru unii dintre voi, e posibil să fie bomboana de pe colivă în această perioadă, să te mai rănească odată sau să se mai întâmple ceva și să se ajungă să se promită că nu mai face cum a făcut în trecut, însă tu nu crezi. E ca și cum eu până nu văd rezultate, pentru mine, ca și cum este cumva ultima șansă. Concluzia este că e ultima șansă care îi se dă acestei persoane, iar dacă nu se văd rezultate, probabil că aici vorbim despre ok, la revedere pentru totdeauna, da? Cam asta este ideea. Wow, foarte interesant. Am avut așa un click când am văzut ce vor cărțile astea să transmite la un moment dat. Zic, wow, mă regăsesc aici. Da, cam asta este ideea. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!